1917, Suraia s-a întâlnit cu Marea Istorie. Mă întrebați ce este Suraia? Este satul meu natal și atunci, în timpul primului război mondial, a fost teatru de lupte. Eu sunt croitorul Daria din clasa 8-a și vă voi împărtăși cu ajutorul bunicului meu, Bobocea Vasile, povestea Surăii și a străbunicului meu, Bobocea Drăgoiu, participant la primul război mondial. Am căutat să aflu cine este Bobocea Drăgoiu, după ce am descoperit în geanta prețioasă de piele a bunicului meu două documente care îl amintesc pe străbunicul. Este vorba despre un brevet și un titlu de proprietate. Bunicule, cum de ai documentele acestea care au aproape 100 de ani? Le-am păstrat de la bătrâni, le-am apucat la tata și le-am păstrat și eu. Și aș vrea să le păstrez de și mai departe ceilalți. Străbunicul, tată dumneata, a primit medalia Victoria pentru că a participat la primul război mondial. Ți-a povestit unde a luptat? Da, cum să nu? Unde a luptat? Da. A luptat la Mărășești, la Uituz, la Mărești. Știi câți ani avea pe atunci? Tata, 27-28, mai mult n-avea. Pentru că făcuse armata și din armată i-a trimis acasă. Era să la bată și cu condiția că în caz de război să fie prezent. Era căsătorit și avea 4 copii. Nu, 5. 5 copii, pe Toma, pe Basil, pe Haralandie, Ileana și Petrache. Familia în anii războiului s-a refugiat. A primit ordine să părăsească terenul, că aici va fi război, s-a refugiat în Iaromița. Și acolo a stat o perioadă de timp, după care a venit în Focșani. Și aici, în Focșani, a intrat ca menajer la niște evrei, bine a putut să niște pe noi. În Suraia, pe vremea războiului, era populație multă. Fiecare familie avea copii mulți. De exemplu, un cotă unde stăteam noi, nu-i spunea stradă, îi spunea cotul Bobocea. Erau 52 de familii. La 52 de familii astea aveau în total 253 de copii. Erau toți cu 7, 8, 9, 10 copii. În 1917, Suraia s-a aflat în zona frontului inamic, iar populația a fost evacuată la Focșani, iar apoi în Ianomița, cum ne spun și documentele de arhive. La întoarcerea în Suraia, alimente nu se mai găseau deloc, bolile făceau ravagii, mai ales vărsatul negru, adică variola, și foamea făcea multe victime. Din vremea războiului, ce mi-a povestit ei. Da, mi-a amintesc. S-a refugiat toată lumea de aici, a plecat, care încotro a apucat și a venit după asta, după ce s-a reieșit, a terminat cu războiul, au venit acasă și acasă n-au mai găsit ce au lăsat. Totul era luat, furat. Înțelegi? Da. Casa era distrusă. A cunoscut locul, adică a cunoscut, dar ce era important că avea în fața casei un gutui și în gutuiul ăla când a plecat a lăsat ce unul cu gândul că n-ar să le ia nimeni. Și când s-a întors, n-a mai găsit cea unul, nici casă, nici nimica. Și atunci mama a făcut o colibă acolo, a stat cu copiii, tata a plecat de pe Malai, tocmai la Crivița. Și acolo cunoștea un vecin care era căsătorit acolo, a găsit ce unul la el. El lua cine, că a întrebat de unde ai ce unul mai avalache. Păi mi l-a dus fratele Petrea, soră de-al tata Ileana.
Și aceea a murit de foame, Așa. cu copil, cu tot. Ea nu era rușine să ducă să ceară de mâncare pe la poartă. Și-a răbdat așa, până a murit. Care a luptat, au primit 2 hectare jumate, 3 de pământ de pe moșea lui Voinov, Așa. unde e școala de maci. Și străbunicul a fost împroprietărit cu 2 hectare și jumătate de pământ din proprietatea moșierului Dimitrie Voienov din satul Dimaci din Suraia. Acest act de proprietate a fost emis în anul 1923, pe care bunicul meu l-a păstrat cu sfințenie. Participant la luptele din 1917, străbunicul a supraviețuit și s-a întors acasă, primind din înaltul ordin al majestății sale, regelui Ferdinand, medalia Victoria a Marelui Războiu pentru Civilizație 1916-1921. Mi-aduc aminte că am avut o oră de istorie la clasa 4-a Așa. și am făcut-o cu prezența lui unui veteran, al unui neapărat de crimă, Așa. mai mult pe viu așa. Și el a povestit exact cum am mers războiul. Spunea că cei mai mulți oameni au omorât din sat de aici a fost Toma Bobocea, tatăl lui Titi Bobocea, și cu Vasile Lazar, tatăl lui Biercu. Ei făcut o groapă la rădăcina unui stejar, s-a băgat cu pușca mitralieră acolo și așa-i costa pe nemți. Bătălia de la Mărășești, cea mai mare de pe frontul românesc din primul război mondial, prin proporții și intensitate, a rămas vie în amintirea participanților, dar și în amintirea celor care au trăit-o prin povestirile celor care au participat. S-a remarcat atunci regimentul 32 Mircea, ai cărui soldați au luptat în cămăși, fără vestoane, atacând în forță trupele germane pe care le-au pus pe fugă. Bătălia Cămășilor Albe rămâne un moment memorabil al primului război mondial. În ziua de 6 august, da, atunci a câștigat bătălia. Dar cum a fost? Pe 5 august, n-au mai putut lupta nici dușmanii, nici ceilalți. Și s-a strigat prin porta vocii să oprească că nu mai putem de cum. Nu mai putem lupta. Și au oprit și nemții și asta. Dar și în timpul ăsta, toți ostașii români care erau acolo pe front, i-a băgat în săiet, i-a scaldat ca să spele bine, ca să înceapă de nou lupta. Și n-a terminat bine să spele, că neamțul așa început. Și atunci a venit comandantul lor și le-a spus că o moarte suntem datori, mâna pe armii. Și au plecat în pieile goale, s-au bătut cot la cost, așa se cheamă, s-au bătut colo, s-au omorât unul pe altul. Și atunci și-a dat seama nemții cât curaj și cât eroism există în poporul român.